Și am pornit filmările de la Boboco, subsemnează, transmite subsemnatul live. Și acum mai zic unii, live, ninge în direct la Boboco. A venit zăpada de lemni Ciuciu. Aha, stai titele pe afară. Ești meseriaș, am glumit. Am vrut câteva lemni și eu aici, mi-a dat o supresoară importantă, Coceleanca. Se știe, fără număr. Ați fost la vot? Eu am fost. Da, mișto. Am votat, am uitat ca s-a mâncat și m-am culcat. Și m-am sculat astăzi, zăpadă, ca să vezi. Multă zăpadă. Nepoții sunt în casă. Se joacă și eu afară vă transmit live. Și acum gata, mergem în casă, că ne ninge și ne frig. Vă mulțumesc pentru timpul acordat. Pa! O zi bună!